ziua se deplasează la masă și de la masă înapoi, transportul de serviciu, care îți plătesc de locuitori care intră în tarife. Dumneavoastră puteți să dați lămurire la așa întrebare? Da, așa și este. Eu trăiesc, eu vă văd în toată ziua cum nevoastră vă deplasați cu mașina de serviciu. Nu-i de avere, dar de deplasare la masă și după masă. Nu-i de deplasare. Eu am înțeles răspunsul dumneavoastră. Eu cred că... Ce faceți dumneavoastră când... Nu e polul ăsta, care domnul primar, canalizare, mașina... Eu am venit aici cu un mincinuș, spun nălucii. Eu vă spun ceea ce văd eu. Mașina e pe sectorul de apeduct. Eu nu înțeleg. Și v-ați alinat mașina de bariere. Eu vă mai spun o dată. Șoferul se duce acasă cu mașina... Economiile trebuie făcute. Dar nu trebuie să știți cum, ca șoasele întărâți stat acolo și cu bani care... Vreți aici să ne puneți niște tarife care așa sunt dobioase. Dumneavoastră spuneți, vă rog, ce faceți pentru atragerea clienților? Eu nu degeaba dau întrebarea asta. Dumneavoastră nu faceți absolut nimic pentru ce... Întrebați mine, de ce eu, dumneavoastră, n-am încheiat până astăzi contract de evacuare? Întrebați-mi de ce cauză, vă spun de ce cauză. Eu vă spun de ce cauză. Din cauză că dumnealor mă pun 20% de ceea ce strâng eu, mai drept, strâng gunoiul, eu, dar eu restul 80% trebuie să mă duc din contul propriu, cu mașină, cu transport, care eu suport cheltuieli, și să mă duc să-l duc la gunoi, știi? Și pe deasupra aici nouă ne mai spune că și acolo îți plătim. Ce cheltuieli dumneavoastră suportați pentru acolo o dată în lună? Vine tractorul, buldozerul acela și cheltuie, ai o caldare de soleacă. Și cu asta dumneavoastră ne puneți la fiecare metru patat. Noi am trecut prin asta, nu trebuie să călcăm iar între aceleași străcuri stricate. Țineți minte că ne-au toate fâșiile verzi pline cu gunoi, știi? Și nu sunt. Păi încă mai mult trebuie să fie, bă. Dumneavoastră provocați. Eu vă rog, ce propuneți la... Cu așa tarife, cu așa propuneri, eu sunt categoric. Aici trebuie să revăzut toate cheltuielile, toate veniturile, toate minus și toate plusurile. Eu înțeleg, dumneavoastră e economist și îi trebuie venit. Eu nu știu din ce cauză. Toți care lucrează în domeniul dat dumneavoastră, din toate părțile, o duc foarte bine. Și cum se dezvălă, nu, eu fac săracul. Și când se dezvălă de acolo milioane să învârte. Bine, domnule, vă mulțumesc frumos. Eu sunt pentru. Eu o întrebare. Spuneți-vă din calculul acesta care l-ați prezentat dumneavoastră, între și transportarea deșeurilor care au ridicat domnul Malășevski întrebare, că nu doar deșeurile menagere, dar de sectorul individual și celelalte deșeuri. Mai sunt acolo frunză, Nu eu nimic. Eu nu zic ce a fost până acum, eu întreb în calculul care îl prezint acum, pentru care Calculul care îl prezentăm acum, da. între transportare. Aș vrea să răspundeți la întrebare. Eu am și eu am și eu o propunere, am înțeles că întrebările s-au terminat. Eu am examinat la concret fiecare compartiment de cheltuieli. Evident că acumulările care sunt acolo nu acoperă cheltuielile. Ceea ce ține de salariu. Salariul e conform legislației, nu poate să-l stabilească nici mai mic, nici mai mare. Impozitele la fel, cheltuielile de motorină la fel. Adică, eu aici am văzut că ce se poate micșora din cheltuieli, uzura. Uzura mijloacelor fixă, da, el conform legii ar trebui să fie inclus în tarif, fiindcă uzura e pentru mașina să uzează, trebuie de cumpărat piese și așa mai departe. Da. Sunt normative, da. Dar eu cred că, efectiv, la ziua de azi, banii ăștia, pentru uzură, de fapt, se depozitează la cont și în caz de necesitate să fac investiții respective. Eu cred, având în vedere că se propune o majorare foarte mare, eu cred că uzura de 247.000 care e calculat pentru 2016 poate fi scosă din cheltuieli. Alte, nu știu, eu m-am uitat la cheltuielile administrative, acolo 315.000 lei, mă gândesc că de acolo se poate de văzut încă ce se poate de scos de acolo. Taxa pe valoare de adăugată nu se poate de schimbat. Cei ce intră prin cheltuieli de salariu pentru administrație la fel, nu 14% acolo nu intră. Dar acolo se poate de făcut așa, eu socotesc în la 35.000 de lei, la fel se poate de redus din cheltuieli. Și atunci, dacă reducem la cheltuieli, se poate de micșorat și tariful.
Dacă astăzi nu suntem gata, fiindcă ceea ce v-am spus eu dumneavoastră trebuie să analizați și dumneavoastră, haideți să facem în felul următor. Lăsăm pentru ședința următoare a Consiliului, care să fie în luna septembrie. Nu cred că este nevoie de o comisie, așa cum a propus doamna Olga, este comisia bugetară, care poate să solicite specialiști de la Direcția de Economie a Consiliului Raional, de exemplu, de la contabilitatea primăriei, adică solicite părerea specialiștilor, altor specialiști, inclusiv experți independenți. Solicităm, adică la comisie, comisia n-ar trebui să întrunească într-o singură zi, să lucreze timp de ori, să examineze toate proiectele de decizie. Eu cred că ar trebui să întâlnească doar pe întrebarea asta, că este foarte complicată, să discute cu invitarea specialiștilor. Dacă este nevoie să deplaseze toată comisia în întregime la Direcția de Producere a Canal, să examineze care sunt partea tehnică, ce tehnică au serviciul ăsta, care sunt angajații, cheltuielile la fața locului să fie controlate, anume de comisia de specialitate. O să comandăm noi audit, cum s-a propus la comisia bugetară, să nu ne dă absolut nimic, doar că trebuie auditul să-l plătim și o să dureze în timp. Domnul Angel, știți că m-a punit totuși, eu azi, ieri, am discutat cu primarul de la Calmază, unde s-a spus că în urma creierii unei comisii, acolo tariful la apă a fost scăzut în favoarea cetățenilor. De ce noi tot timpul ne temem de audit, dați să facem clar, cetățenii vreți, nu vreți, o să fim mai furiți. Și să vină la doamna așa să strige, dar la noi, că v-am votat ce ați făcut voi. Până când nu este investigat cazul, nu trebuie să mergem mai departe, să nu plășim să scălcăm pe greble. Vreau să răspund de audit, vreau să spun de audit. Deci, întreprinderile, dacă au avut atâtea auditori de când eu țin minte. Și cumpărate majoritate. Da, diferite ramuri, din diferite ministerii și așa mai departe. Mai sunt propuneri. Mie să compoață. Stimați consilieri, prima ședință comisiei nu au fost niște cauze pricine subiective, dar iată că ceea ce s-a spus că regimul de evacuare a deșeurilor de adevărat nu se face, conform graficului, de pildă pe strada noastră Alexandru cel Bun, e pus data de 15, e merge când e pe 18, când e pe 19, eu înțeleg că e sâmbătă și duminică, dar altă propunere. Lucrând la Cancelarea de Stat, vreo câțiva ani în urmă, eu cu domnul Gădin am fost la Căușeni și am văzut cum lucrează întreprinderea municipală a orașului Căușeni pentru salubrizarea gunoiușilor. Și eu aș fi de părere, o propunere, că comisia aceasta care va lucra pe viitor să studieze și modalitatea de creare a unei întreprinderi municipale de salubrizare a gunoiurilor. Adică separat. Să fie apă canal aparte și întreprinderea municipală de salubrizare aparte. Cu condiția ca numărul de state să nu fie majorat. Aici este un pericol, că aceștia își vor pune numărul lor de lucrători cât mai mulți și cei de acolo la canal tot așa cât mai mult. Condiția aceasta, numărul de oameni de state să fie acesta. Asta este o propunere. Eu răspund la întrebarea asta. Eu vreau să vă spun că la nenii noi sunt divizați și acum domnul secretar nu să dai voie să mint că Consiliul Local dorește să unească. Vă spun de ce. Noi le-am unificat de atâta că dacă o să fie aparte înseamnă că trebuie director, trebuie contabil, trebuie economist, dar așa e un singur director, un singur contabil șef, un singur economist pentru toată întreprinderea. Aparatul administrativ. Aparatul administrativ nu suportă cheltuieli suplimentare. Da, dar poate acolo și concurența, acolo poate da de știjori și calitatea. Dar care concurență? Concurență, așa e serviciul de apă și canalizare, este de noi. Evidența contabilă se duce separat la venitul și la cheltuieli, pe apă aparte, canalizare aparte, pe serviciu tehnic aparte și pe salubrizare aparte. Nu e nevoie de o întreprindere aparte, doar este nevoie de evidență contabilă separată. Și este. Mai sunt propuneri, vă mulțumesc. Mai sunt propuneri. Domnul consilier, domnule primar, mi-a spuneți că nu necesită. Nu a fost divizat gospodăria comunală aparte de apă canal. A fost divizată luând datorii enorme asupra gospodăriei comunale. Într-o perioadă scurtă, datoriile au fost lichidate, lucrătorii au primit tot salariul care era cu restanță
Și am mers gospodăria comunală foarte bine. Când s-a alipit iarăși înapoi, iar s-a pornit datorii, probleme. Poate dumnealor nu pot conduce. Și într-adevăr ar fi necesar să fie divizată. Tot depinde și de conducător, tot depinde nu numai de... Sunt momente între asta. Și ar fi normal, propunerea e destul de bună, fie divizată ca să fie, să n-aibă dumnealor restanțele astea și să n-aibă probleme. Divizarea care a fost în 2003, eu a fost, nu serviciul de salubrizare aparte, a fost rețelele termice, o întreprindere municipală și a fost direcția de producție a canalului, Da, datoriile le-au luat municipală. Dacă noi o să divizăm, haideți să divizăm și canalizarea aparte, și serviciul tehnic aparte, și apa și canalizația aparte, la tot să le dăm directori, contabili, șefi, economiști, ingineri, maestri, și o să vedeți că mai mulți načalnici ca lucrători. Eu propunere, stimați consilieri, poate nu e vorba doamna Popcov, Codarițam, dar poate este vorba managerul acestei întreprinderi, poate nu gestionează problemele corect, poate este vorba de schimbat ceva. Înțelegeți ce vorbim noi? Iată chestia asta, dați să ne gândim și la asta, dar eu socot și rămân pe poziția mea că trebuie de creat comisia asta din specialiști competenți să facem lumină, pentru că cetățenii nu să vede lucrurile astea. Vă rog. Vă mulțumesc. Încă sunt propuneri. Stimați consilieri, dacă din decizia Consiliului anterior, în baza implementării unui program al USAID privind monitorizarea serviciilor prestate în orașul Ștefan Vodă, eu am fost delegat să monitorizez. La ultima informație care a fost prezentată tot mie din prima jumătate de anul 2016, s-a primit că din 1947 de apartamente din orașul Ștefan Vodă sunt contractate 1376. La întrebare mi-a spus că nu locuiesc, primești la noi, sunt la 500 de apartamente libere aproape. Din 1029 de case la pământ, să are în vedere că Dumnezeu zis că contracte sunt mai multe, dar casa de pământ care se frunză, acolo e o casă cu 6 apartamente, 4, sunt 670 de case numai au contracte. Acum, întreprinderea pe jumătate de an a suportat cheltuieli la evacuarea 5034 de metri cub de gunoi, 531.996 de lei. Pe facturi care au fost cu persoanele contractate sunt 392.657 de lei. Se primește că diferența este de 139.339 de lei. La socoteală așa vizibilă și repede, mie iese că majorarea poate fi de la 30 la 35%, doamna Elena, fără supărare. Dacă dumneavoastră majorați taxele cu 35-30%, înseamnă că ieșiți la zero, ori nu? Nu. Dar diferența dintre ce e facturat și ce a cheltuit e 139.339 de lei. Din toată suma, asta e 35%. Dacă majorăm la toți, dacă majorăm la toți cu 35%. Egal, la toți 30%, dar cum aveți? Dacă la 35% socoteți că se primește la... Dar cu toți primește. Aici ați majorat 80%, la alții 100%, nu țin minte la persoane juridice cât erau, 120%. Toate sunt mai sus de 80%. Vă mulțumesc. Mai sunt propuneri de... Noi am discutat foarte activ la Comisia Buget și Finanțe întrebarea aceasta și vă spun că Comisia, neavând datele și calculele, n-a primit nici o decizie, adică nici aviz pozitiv, nici negativ. Și eu cred că și astăzi noi nu suntem gata să primim o careva decizie pe întrebarea aceasta. Însă am o propunere. Adică aș propune și aș susține propunerea domnului primar. În baza Comisiei Buget și Finanțe, să ne sfătuim membrii Comisiei cine putem să îi implicăm în studierea acestei chestiuni și cât ar trebui o ședință, 2 ședințe, 3 ședințe, ca să putem ajunge la un numitor comun și putem propune Consiliului un proiect de decizie. Eu sunt ferm convins și în discuțiile de astăzi și care le-am avut la ședința Comisiei că viața dictează majorarea tarifelor, însă e foarte exagerat și nu este argumentat prin calcul, într-adevăr, și bazându-ne pe datele care le-am primit și am studiat.
De aceea trebuie de studiat în cadrul comisiei. Eu așa propunerea, dacă se acceptă de către consilieri, ca noi să ne determinăm cine implicăm, cine îi rugăm ca să implice și cât ar trebui. Și pe urmă, când vom fi gata, atunci întrebarea aceasta o înaintăm pentru ședința Consiliului următor. Mulțumim, Nicolae Ivan, și eu vreau să vă spun că asta e lucrul nostru, lucrul Comisiei Bugetare, și în afară de comisii, deci am simt nevoie să luăm specialiști de la Consiliu, da? Specialiști, noi cunoaștem foarte bine ce specialiști au acolo, foarte bine cunosc serviciul de salubrizare și în de de serviciu comunal. Deci, mai sunt propuneri de la consilier, vă rog. Nu vă grăbiți. Eu am o propunere așa, ca administrația întreprinderii să revadă încă o dată cheltuielile care au fost făcute în 2015 și care le preconizați pe 2016, fiindcă mulți parametri sunt nejustificați. A doilea, să plănuiască activitatea din mărirea numărului de contracte și să fie undeva măcar la 80% contractate, casele individuale, apartamente și așa mai departe. Să nu jucăm noi din cifra contractelor care au fost anul trecut. Și ca un fil roșu să margă că necesitatea măririi prețurilor reiese din îmbunătățirea calității de servire cetățenilor, cu evacuarea deșeurilor, nu numai menajării, dar și celelalte, sau cum se cheamă. Înțelegeți? Ia ca cum s-a exprimat și domnul Malașevski și alții. Au luat 3-4 pachete din Deron, dar și alăturea s-au făcut curățenii. Eu știu, o leacă de burian, o leacă de plante uscate, frunze, acelea se lasă și duți cetățeanului singur la... Și, haideți să fim sinceri, nu-ți mai cântărește gunoiul același, nu-ți mai măsoară chiar în mii de toni, înțelegeți? Așa că lasă mai dă o lecțică mai jos. Și ultima, haideți să fim, eu înțeleg, sunt probleme diferite, dar dacă s-a înaintat la ședința Consiliului întrebarea care e, eu știu, e de mare însemnătate pentru întreprindere. Haideți să știm așa, ori când atunci când e domnul director aici, prezent, ori, da, întrebarea să solicită de un an de zile și crezi la discuția întrebării directorul noi. Eu cred că nu. Am întrebare. Eu vă rog, nu pot să vă dau din sală ca să puneți o propunere. Am și eu două sugestii față de întreprindere dată, deci eu vă rog că totuși Comisia de Buget a Primăriei, ea să fie prezentă, dacă nu săptămâna sau săptămâna care vine numai decât, să aveți la mână deci dările de seamă venitelor și cheltuielile pe ramură dată de 2014-2015, ca noi putem să cumpărăm deci pe piața dată care azi ne s-a prezentat. Unul la rând. Și a doilea, eu vă rog frumos, cum și-am propus ieri la ședința Comisiei Bugetare, ca să nu diferim noi sfera bugetară de alte întreprinderi. Deci, întreprindere bugetară și alte întreprinderi să fie cu un tarif. Eu vă rog, nu trebuie diferențiat că bugetul e mai bogat sau e mai sărac ca alte întreprinderi. Bine, e că este două. Eu vă rog, număr scurt, două cuvinte. Eu vă rog, zic că dacă se poate ca să organizeze administrația publică locală și cu DPA Canal, dezbateri publice cu populația. Totuși de lămurit la populație, eu cred că n-ați fi întrebările care apar de domnul Valerici, că nu vrea contract din cauza aceea. Să spui și cu asta noi să ameliorăm situația. Da, vă mulțumesc. Deci noi am făcut 4 ani de lucru la primărie, am vrut în tot felul să adunăm cât de cât, nu că să majorăm prețurile, dar cât de cât ca să amenajăm teritoriul, dar cât de cât să facem ordine de prejur. Vă spun că din 2-3 blocuri este 6-7 persoane.
Eu nu știu dacă este nevoie de a face audit pe întrebarea dată. Deci s-a propus ca întrebarea să fie scoasă de pe ordine de zi. Am dreptul două. Și două. Da, de două ori. Nu putem. Eu am o întrebare față de domnul primar. Domnul primar, a fost așa o propunere. Dumneavoastră a spus că a soluționat întrebarea dată pentru a angaja directorul apă canal prin concurs. La ce etapă se găsește întrebarea dată? Spuneți-mi. Eu nu știu când v-am spus eu așa ceva, Nu, a fost așa o propunere. Dumneavoastră a spus că soluționăm întrebarea dată. Nu, mă scuzați, dumneavoastră n-ați înțeles răspunsul. Dar zic, el se angajează prin concurs atunci când este locul vacant. Deci, cazul de față, locul nu este vacant, domnul Daniel activează în baza contractului încheiat anterior. Până în ce an? În orice caz, nu se numit până în ce an, dar el poate și pe ordinea de zi, vă rog, haideți să discutăm pe ordinea de zi. Am terminat-o. Deci, Punem la vot. punem la întrebarea la vot, dar scoate de pe ordinea de zi întrebarea. Vă rog, cine este pentru? Eu am amânat. Și de amânat la Azi scoate pe ordinea de zi cu prezentarea la următoarea ședință. Nu se spune votul. Și nu la următoarea ședință, dar la următoarea, pentru că nu știi dacă data viitoare o să fie... O să fie tabloul real. Da. La una din următoarele. Sau cum dispunem, la propunerea Comisiei Buget. La propunerea Comisiei Buget, când o să fie gata. Noi dăm, deci punem la vot în întrebare. Cine este pentru? Împotrivă? S-a obținut? Unanim. Unanim, întrebarea va fi pusă în discuție la propunerea Comisiei Buget la una din ședință. Trecem la întrebarea numărul 3. Cu privire la modificarea anexei la decizia Consiliului Orșănesc numărul 3/9 din